Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată, înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru zilele ce urmează. Să vedem cum stăm cu energia la nivel de potențial. Vă rog tare mult să vă luați de aici informațiile cu care rezonați. Ce nu, lăsați deoparte. Vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături și să pornim la treabă. Vă mai reamintesc și faptul că acest clip este atemporal, îl puteți deschide oricând și informațiile de aici vă pot fi de ajutor. Depinde de situațiile voastre de viață și de lucrurile cu care rezonați voi în mod direct. Vorbim despre vibrația numerelor 21 și 22. Pentru numărul 21, în cartea lui Richard Rudd avem informații precum urmează: vitejie, autoritate sau control. Iar pentru numărul 22 regăsim grația, bunăvoința sau dezonoarea. Ce înseamnă toate acestea pentru acest moment prezent în care tu accesezi clipul? Înseamnă faptul că s-ar putea să fie într-un mare proces de transformare unde benefic în acest potențial ți-ar fi să te deschizi către o schimbare, către transformare. Asta înseamnă că dacă nu dai dovadă de bunăvoință, fie ce o fi, ceva de genul acesta, hai să văd ce pot face pentru a rezolva o anumită situație, s-ar putea să te trezești că te lupți cu morile de vânt. Deschide-te, acceptă ceva anume și găsește o soluție. Pentru absolut toate provocările pe care le avem, avem și alternative și soluții la îndemână. Trebuie doar să le căutăm mai profund sau printr-o altă perspectivă, să spunem așa. Putem găsi soluții acolo unde înainte vedeam doar provocări. Sunt câteva zile stresante, așa cum am spus în emisiunea pentru întreg parcursul acestei săptămâni. În consecință, încercați să treceți peste ideea că nu pot sau nu merit. Să faci loc adevărului. Un adevăr care poate să doară, dar care te duce pe tine către drumul dorit, către soluția dorită, către ceea ce îți dorești tu cel mai mult. Se mențin aceleași tranzite în acest moment, aceeași stare de tensiune. Singurul care mie personal îmi dă bătăi de cap este Jupiter în Gemeni, pentru că vine cu o avalanșă de informații. Este ca și când cineva toarnă așa ca într-o pâlnie foarte multe informații pe care nouă, să spunem, ne este foarte greu să le discernem. Cu calm și liniște le rezolvăm pe toate. Să vedem acum ce ne spun și cărțile oracol. Trecem printr-o perioadă puternică de transformare, unde ne putem ridica deasupra propriilor noastre blocaje. Așa cum am spus, sindromul impostorului. Interesante zile, dar să știți că sunt zile fără de care noi nu am conștientizat anumite lucruri. Avem Regina de Spade. Ca perioadă de timp pentru ceea ce gândești tu acum, avem intervalul cuprins între 2 și 4 săptămâni. Vorbim despre arhetipul vărsătorului, lucruri care pot fi în desfășurare în următoarea lună, să spunem, pentru voi, chiar dacă voi veți accesa clipul în cu totul și cu totul alt sezon. Vorbim despre independență și libertate, uite, despre idealism, dar cu o bază foarte solidă. Țintești către un ideal cu sensul de obiectiv și știi că îl poți atinge, pentru că meriți și pentru că poți. Este o perioadă în care îți poți controla foarte ușor emoțiile și poți lua niște hotărâri foarte importante pentru tine, gândind la rece. Și Gaia sau Mama Pământ. Cu picioarele pe pământ și cu ochii către rezultat, detașat de acesta, îți poți îndeplini dorința sau îți poți atinge obiectivul. Avem numărul 4, care este suma lui 22, dar și suma lui 13. 13 este perioada de transformare pe care nu o putem ocoli. În timp ce 22 este perioada în care construim cu un efort, chiar dacă poate ceva nu ne place. Oricum ar fi, trecem prin câteva situații de viață, dar care au sensul de a crea noi oportunități pentru noi. Suntem în fața unor noi oportunități, dar și a unui potențial foarte echilibrat. Iar aici avem iepurii și un as, magicianul, noi începuturi.
Uite, exact așa. Dorință care se poate îndeplini. O creștere neașteptată. O creștere la nivel financiar, o creștere la nivel de abundență, prosperitate, în relații. Ai resurse la îndemână, ai tot ceea ce ai nevoie pentru a face ca lucrurile pe care ți le dorești să devină posibile în viața ta. În jurul datei de 1 februarie, posibil să vezi o creștere în ceva anume, să încasezi niște bani, să-ți intre salariul sau să obții ceea ce îți dorești. Iar aici avem nostalgia, care sigur că îi aparține lui Marte în Rac, acum în retrogradare. Concentrează-te pe momentul prezent, lasă trecutul. Tot ceea ce a fost în trecutul tău trebuie să-ți fie maestru, învață din trecutul tău, dar nu îl căra în bagaj după tine. Numărul 33. Învață din propria ta experiență și găsește în tine propria ta forță de manifestare și de schimbare. Parcurgem pe etape, relații, plan financiar sau material și emoțional. Vin din nou cu mențiunea atunci când fac o referire la ceva pe zona medicală sau legat de sănătate, vorbesc despre ceva ce eu văd, nu despre faptul că voi vă îmbolnăviți, ci mai degrabă scoate la suprafață niște lucruri pentru care voi puteți căuta conflictul din spatele acelor simptome. Cartea pe care v-am prezentat-o ieri se numește Biologia emoțiilor. Din nou, nu îi fac reclamă. Eu am foarte multe cărți asemănătoare cu aceasta. Am scos-o pe aceea pentru că o aveam la îndemână, pentru că o aveam aici ca să vă arăt, tocmai de aceea v-am prezentat-o. În zona relațiilor, extraordinar de bine, cineva ia o hotărâre. Indiferent de situația în care vă găsiți sau vă regăsiți voi acum, cineva ia o hotărâre. Este o creștere și un început. Fie reglați ceva la nivel de relație de iubire, fie că abordăm planul financiar, fie că abordăm planul emoțional, aici se ia o hotărâre. Realmente, cineva ia o hotărâre în ceea ce vă privește sau tu iei o hotărâre în legătură cu familia ta. Cei care sunteți singuri puteți materializa o relație așa cum vă doriți voi. Puteți ajunge la stabilitate. Aici, în viața voastră, poate intra un om foarte, foarte hotărât. Atenție că este un om pasional, atenție că este un om care nu prea stă la discuții, este un om ușor impulsiv, un om care poate scoate la suprafață, așa cum am spus, toate acele lucruri pe care voi nu le cunoașteți încă la voi înșivă. Poate să nu vină neapărat așa cum vă așteptați voi, dar cu siguranță fiecare om are jumătatea sa în lume. Știți și vorba, fiecare sa care petecul lui. Vorbim despre o dorință îndeplinită, vorbim despre niște zile în care efortul tău dă roade. Ceva din ceea ce faci tu îți întoarce rezultatul dorit. Orice s-ar întâmpla în familiile voastre, în casa voastră, o perioadă în care ori încasați niște bani, ori vă mulțumește ceva, este o voință a sufletului îndeplinită. Aici avem leul și leul vorbește despre generozitate. Leul este un arhetip care strălucește, care reprezintă curajul, creativitatea. Asta înseamnă să îți asumi ceva. Este aici o persoană care își asumă ceva sau în sfârșit voi doi ca și cuplu vă asumați un anume lucru. Dar este un lucru la care amândoi sunteți aliniați, pe care amândoi vi-l doriți. Pot fi și câteva zile de tandrețe, câteva zile în care vă împărtășiți reciproc sentimentele, câteva zile în care vă vorbiți frumos, în care vă iubiți, în care vă liniștiți. Iar pentru cei care sunteți singuri este o șansă să atrageți, să ancorați în viața voastră un om care să știe ce își dorește. Aici este o persoană care știe exact ce vrea. Pentru unii dintre voi să știți că dacă sunteți în relații care până acum, să spunem că nu au fost neapărat foarte serioase sau au părut așa ca o joacă sau au trecut prin acea etapă de cunoaștere reciprocă, acele relații pot avansa. Vă puteți trezi într-o zi, într-o relație mult mai stabilă, cu o ofertă foarte solidă de conviețuit împreună, de căsătorie inclusiv, așa sub impuls de ultim moment.
Și am și spus că pe parcursul acestei săptămâni este o veste de ultim moment, așa. Pentru că energia se prezintă destul de impulsiv. Zece de cupe. Împlinire. În zona relațiilor pot fi și parteneriate, lucruri unde colaborați cu cineva. Toate aceste evenimente au un deznodământ fericit. Atenție, acesta este un potențial pe care eu îl văd. Pentru a-l atinge, voi veți face munca, voi vă aliniați la vibrația potrivită, la frecvența potrivită pentru manifestarea acestui potențial. Predispoziția este ca pe zona relațiilor această perioadă, să îi spunem de 7 zile, să fie una de pace și de armonie, de împlinire. Mai pot fi aici indicii despre o sarcină sau despre un proiect care crește, despre o casă care este cumpărată, despre ceva solid, o afacere, ceva ce crește de la nivel de sămânță. Poate fi plantarea unei semințe. O idee care vă schimbă viața, o idee care vă face bucuroși în perioada ce urmează. La nivel financiar, uite și aici extraordinar de bine. Moartea, am și spus. Transformare. Pentru a fi bine, pentru a ieși din acest impas, trebuie să transformi ceva. Poate modalitatea în care tu gestionezi planul financiar sau în care te gândești la tine. Citeam zilele trecute ceva legat de joburile pe care le vor avea oamenii în următorii 5 ani. Și scria acolo în informațiile respective faptul că în următorii 5 ani multe dintre joburile pe care noi le avem acum nu vor mai exista, vor exista alte joburi. Și că indicat este să ne actualizăm la nivel tehnologic, cu tehnologia, să ținem pasul cu piața. Sigur că totul se va digitaliza, pe de o parte ne va fi mai ușor, pe de altă parte toate lucrurile pe care noi le făceam manual dispar și atunci noi trebuie să ne îmbunătățim la nivel de abilități. Poate fi ieșirea din visare, trezirea. Este un moment de trezire și de ancorare în planul material pentru că se ivesc noi oportunități. Aici este vorba despre stabilitate. Poate fi pentru unii dintre voi un bonus, poate fi pentru unii dintre voi o deblocare la nivel financiar, o surpriză de ultim moment, poate fi pentru unii dintre voi găsirea unui loc de muncă, să știți, sau o discuție foarte serioasă pe care o aveți cu cineva care poate înainte era indiferent la nevoile voastre. Acum va fi deschis, receptiv. Este o persoană receptivă la nevoile voastre aici, care vă poate ajuta. Ori colaborați cu o energie feminină, de unde aveți de câștigat, dar într-o formă frumoasă. Este un câștig reciproc, o situație de genul win-win, toată lumea câștigă din afacerea asta, din colaborarea aceasta. Spânzuratul ce ne arată? Cavalerul de spade. O veste care apare de nicăieri. Niște acte care acum pot fi semnate. Niște idei care vă pot veni. Poate fi vorba despre un nou loc de muncă mai bun. Poate fi vorba despre o călătorie. Despre faptul că trebuie să renunțați pe de o parte la niște activități, dar pentru a face loc pentru studiu, pentru a face loc pentru altceva. Pentru unii dintre voi văd ceva de genul mi-am pierdut locul de muncă sau trebuie să-mi găsesc un loc de muncă, dar ceva nu este ok acolo. Încercați să schimbați ceva în căutarea respectivă. Regina de bâte. De la regina de monede la regina de bâte. De la rutină la entuziasm. Sunt ceva proiecte noi sau sunt ceva schimbări aici care poate unora dintre voi în primă fază să vă displacă. Să aveți senzația că ați fost loviți sub centură. Greșit. Se transmută ceva. Se schimbă ceva. Este un fel de alchimie la nivel financiar. Aveți un pic de răbdare pentru că este un nou început. Nu fiți nostalgici după cum se făcea ceva înainte, pentru că puteți face lucrurile mai bine de atât. Este loc pentru un nou pe zona financiară. O nouă afacere, o nouă carieră, reconversie profesională pentru unii dintre voi. În zona planului emoțional,
sau medical. Aici, la nivel emoțional, vedeți că puterea stă în mâinile voastre. Trebuie doar să luați o hotărâre. Să pășiți către viitor, să aveți curaj. Cât de mic, cât de puțin, să aveți curaj. Să plantați în sufletul vostru și în mintea voastră ideea că puteți și că se poate. Pentru unii dintre voi s-ar putea să aflați despre cineva că urmează să aducă pe lume copii, gemeni. Poate fi o sarcină gemelară pentru unii dintre voi aici. Pentru alții dintre voi este împărțirea responsabilităților. Sunteți prinși între două lucruri. Ceva ce vă place și ceva ce trebuie făcut. Atenție, pentru că aici s-ar putea să existe un mic hop, în sensul că este o pierdere de timp. Pentru unii dintre voi, atenție că pierdeți undeva timp prețios pe care îl puteți folosi în cu totul și cu totul alte direcții. Altora dintre voi vă vine o idee și este o idee genială. Urmați-vă intuiția pentru că este ceva absolut fenomenal. Iar pentru alții dintre voi să știți că este o schimbare în relația cu ai voștri copii. O schimbare sigur că da, în bine. Alții dintre voi puteți avea aici niște discuții despre nepoți. Poate aveți mai mulți nepoți și sunt lucruri care au legătură cu alocarea. Este o alocare aici de timp. Vă vizitați nepoții. Sunt niște lucruri legate de familie, pentru că îl avem pe Marte în Rac și această nostalgie. Sau poate fi vorba despre gânduri legate de copilăria voastră, care acum ies la suprafață pentru a fi vindecate. Pentru că altminteri, acele idei, acele programe. Program înseamnă obicei. Obiceiuri pe care noi le avem și despre care nu știm că sunt ale noastre. Suntem inconștienți, cum ar veni. Habar nu avem cum facem noi anumite lucruri. Le facem pur și simplu fără să ne întrebăm de ce așa. Este o schimbare aici, la nivel de vibrație. Pajul de monede. Ceva ia amploare. La nivel medical să știți că este o îmbunătățire generală a stării voastre de sănătate. Și magicianul din nou. Și încredere. Magicianul vine cu abilitatea de a schimba lucrurile. Se schimbă ceva și se schimbă în bine, iar energia din acest moment va aduce o garanție pe acest potențial pe care eu îl prezint, că puteți face ceva, că ceva poate deveni al vostru sau că o situație poate fi stabilă, ceva devine concret și palpabil pentru voi în perioada ce urmează. Alții dintre voi începeți o aventură. Este un fel de inițiere, este ceva ce nu ați mai făcut anterior și vă bucură extrem de mult. O dorință din copilărie sau ceva ce v-ați dori foarte mult a devenit sau devine realitate pentru voi. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, nostalgia. Luați ce este frumos din experiența voastră de viață și fiți raționali. Nu vă dați bătuți, chiar dacă nu v-au ieșit lucrurile în trecut. Nu regretați, mai încercați odată. Zile foarte bune pe zona de relații. Uite și libelula, ceva legat de fertilitate, ceva crește. Este o recunoaștere reciprocă. Este ca și când stați de vorbă cu cineva și persoana respectivă este prezentă în conversație, este conștientă de interacțiunea cu voi înși vă vede și vă vede pe voi. Atracție. Sunt zile de iubire. Cu Venus în Pește acolo este o undă de romantism, de erotism în aer. O perioadă în care, la nivel de creativitate, lucrurile pot lua amploare. Idei, mai multe idei. Sunteți distrași de lucruri din jurul vostru, dar care nu vă sunt benefice. Sau încercați să vă concentrați mai mult pe lucrurile care contează pentru voi. Chiar dacă nu aveți chef, faceți ceea ce trebuie să faceți și nu veți regreta. Sunt și niște bani care pot veni către voi.
Ceva la nivel financiar. O informare. Despre niște situații la nivel financiar care se remediază. Uite, la nivel de sănătate, o îmbunătățire. Unii dintre voi căpătați așa o aură foarte misterioasă. Avem luna în Scorpion. Luna în Scorpion acolo poate veni cu jocuri din acestea în intimitate. Aduce intimitate. Este intimitate în perioada ce urmează. Cineva are încredere voi în partenerii voștri, la nivel financiar, la nivel de business, cumva îți recapeți încrederea în proiectele pe care le ai, la care lucrezi. Avem arhetipul Fecioarei și inițiala P. Ceva care începe de jos. Ceva începe în acest moment, de jos. Chiar dacă nu știți către ce duce, s-ar putea unii dintre voi să aveți de lucru la ceva anume. Uitați-vă la tipare. De la zi la zi veți vedea cum lucrurile se pot îmbunătăți sau vă puteți convinge dacă ceea ce v-ați imaginat este tot una cu ceea ce experimentați și ceea ce trăiți. Un mentor vă ajută cineva să vă ridicați sau să o luați de la început? Foarte multă practicalitate. Este nevoie de rutină și de făcut lucruri foarte practice. Gândiți practic, cum ne spune și Regina de Spade. Ceva legat de locul de muncă. Acolo merg lucrurile în perioada ce urmează bine, mai lejer, sunteți mai puțin stresați. Eu vă doresc să aveți o perioadă minunată, fără stres, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!